Bună, bine ați venit la mine acasă, salut Măruță, vă invit înăuntru, unde facem niște pregătiri cu fetele mele în bucătărie. Hai să veniți! Cu toate că suntem plecați de ața ani, noi am menținut în continuare foarte multe din tradiții, mai ales astea de sărbători, de anul nou, și cred că cel principal este gătitul, mâncatul împreună, să fim împreună. Și așa că vă invit să vedem ce fac, face bunica mea, mami mea, că voi vă jucați. Ne jucăm, ce termin. Dar hai la treabă, hai să vedem. Hai la treabă, ce face mama acum? Ia să vedem ce treabă. Fel de bol. Ia spune tu. Face mamaligă. Mamaligă, mamaligă este favorita ta, nu? Da. Teddy, fetița Alexandrei, iubește mâncarea românească. Străbunica și bunica au grijă ca la fiecare masă de sărbătoare să existe neapărat ceva neoș. Mâncarea lor are mereu gustul autentic. Asta pentru că au respectat cu strictețe rețetele românești învățate din moși strămoși. Știu că șmecheria la mamăligă este că trebuie să o amesteci, nu? Ia, ca să Mai pune-o, mama. Bravo, copilaș, it's ok. Încep, dar ca să iasă bine, chiar și faci, mama. Aha, așa, ca sau o linguriță trebuie să fac. Așa. Bravo. Perfect, să rămână. Șaunul este autentic din România, cumpărat din piață de la Vaslui. Așa. 10-15 ani. Așa, și deci, fără el nu deci, se poate. Fără el nu se poate. Nu poți să fac o mărecă fără ceaunul ăsta. Categoric. Haide, povestești ceva, mama, de când erai tu micuță, tu ce îți făceați în mămăligă? Da, păi mama mea făcea mămăligă și făcea mămăligă, făcea una așa micuță, făcea unii mari, na, așa era atunci. Adunate în jurul ceaunului de la Vaslui, mămăliguța le-a trezit tuturor amintiri din locurile de baștină. Noi aveam un fel de, la piață se chema, se chema piață, ne duceam și cumpăram brânză cu smântână. Doamne, ce mi-este dor să văd pe bunicuțele alea cum stăteau cu boțulețul de brânzică de casă, așa, și cu... Și, you know, fiecare avea cum se zice, teșgheaua lui? Da, teșgheaua. Așa. Fiecare avea măsuța, teșgheaua, stația lor, așa, și ne duceam și alegeam și aveam, știi cum era? Era libertatea, puteai și îți dădea voi să guști. Auleu! Auleu, mă, acum nu mai gustă nimeni nimica! În fiecare Crăciun, mirosul ăla de, da, cum să spun eu, purcelul ăla, cum îl tăia și îl aducea, șoric. Bine, mă bucură binecuvântarea asta pe care o am eu, pe care o are Teddy. Că numai că mă are pe mine ca mămica eu și o are pe bica bunica ei, dar o are, nu spune bunică, dar... Nu, vă rog. Dar o are pe mama, ca great grandma, este ceva extraordinar, mi se pare. Străbunică, da, adică ești atât de norocoasă. Viața e grea, drumurile câteodată sunt foarte întunecate, dar împreună... cu amintiri frumoase, cu tradiții frumoase, putem să regăsim lumina, putem să regăsim toată bunătatea care totuși există în viața asta. Și așa că din căsuța mea, din căsuța noastră, de la familia noastră, vă transmitem un an nou, extraordinar de frumos și bun, să fim sănătoși, să ne iubim, să avem grijă unul de altul, asta îmi doresc, să ne respectăm, asta îmi doresc. Da. Alexandra ține mereu legătura cu prietenii ei din România pe rețelele de socializare și, după ce au depănat amintiri, mama și bunica au făcut urări familiei de peste ocean. Happy New Year! La mulți ani! Mami, vrei să spun ceva? Da, la mulți ani, dragii noștri de acasă, vă iubim, vă dorim din toată inima să aveți un an plin de sănătate, bucurii. Un mulți ani fericiți! Yay! Vă iubim! Vă iubim! Dor de acasă! Abia aștept să venim. Tu, ce vrei să spui? La mulți ani? La mulți ani! La mulți ani, mama? La mulți ani la toată lumea, sănătate, la mulți ani familiei fratelui meu, la sora mea și la toată lumea, la România. Da, vă iubim! La mulți ani! La mulți ani!